să fii ca și ea de Românie. Dacă ai vreo mașină la București, dau numărul de telefon, matriculez în Bulgaria. Asta-i viitorul, Bulgaria, nu Bulgaria, emigranți din Bulgaria! Ne-ați oprit pe drum! V-ați vândut! V-ați vândut! Vorbele! Ne-au vândut cu tot cu autorități, cu tot cu jandarmerie, cu tot! Să vină toată țara! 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 Ușor, ușor așa! Lasă fie și face revelele împreună! Haideți înapoi! Haideți puțin înapoi! Nu-i văd! Nu stătea acolo! Nu, nici nu! Să facem cu... Atunci să o arăți împreună! Dar nu asta vrem, nu vrem să ne batem cu voi, ce avem cu voi? N-avem nimic cu voi! Uite ca pe când Ia să puțin! Da, e meeting spontan, legea 60 pe 91, articolul 1, dreptul are... Cetățeanul are dreptul de a-și manifesta opinia publică. Legea 60 pe 91 nu țin doar pe expresia opiniei publice. O știți? E legal de toată țara! Să vină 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 Timișoara! Ia uite cum dă în ei! Ia uite cum dă în ei! Ia uite, suntem străinilor! Să vină curvele! Nu mai dați noi! Nu mai dați noi! Nu mai dați noi! Noi suntem vieții oameni și nu la noi așa politică noastră. Uite cum dă în ei pe partea elaltă, cum a dat în ei pe partea elaltă. Vadă și Bruxelles să vadă registrările. Țara! Cu bani gură ne-ați întrebat de acte. Da, da. Care vreți să veniți, veniți. Suntem mulți, nu știu, că nu i-a numărat nimeni, nu știu. Gata, nu mai e nimic încolo. Pleacă lumea, ca și cu jandarmii să dea noi. Hai de aici cu toate. Bine, nu trebuie să-mi primești ce e legal sau ce e nelegal. Băgați, mă. Curva aia de teleseamă ce e legal și ce e ilegal. Curvele alea de cap de creită ce e legal și ce e ilegal. Uite în curva aia din mijlocul străzii spune ce e legal și ce nu e legal. Că m-a tras pe dreapta, nelegal. Radane. Spune-l în curva aia, poate plăcut ce nu e legal. Sunt chiar la trecerea de pietoni unde e pus pancarda cu Bex. Cu Bex, Comitetul Olimpic Sportiv și Român, sunt chiar acolo. Vis-a-vis. La intrarea pe Victoriei. La gura spre, la trecerea de pietoni de la intrarea pe Victoriei. Parcă nu e spus. Acum e bănește. Noi suntem dispuși. Da, bă, că vă dau
Nu e, mă, n-au ei. Cum nu e, bă, bă, ia ascultă. Păi ăsta, n-am nicio vină. Da, salut. Sunt unde scrie Comitetul Olimpic Sportiv și Român. Da, scrie sus Atirom, Chembelo și Bex. Ăla, uite pe acolo care stă și șeful lor. În ce ești îmbrăcat? Ăla e șecos. Deci plătit cu 25 de Eu ridic mâna sus acum. Am un aparat în mână, ridic mâna sus. Mă vezi? Ridică și tu mâna sus. Ridică mâna sus. Unde ești? Ia. Unde? Ridică mâna că nu te văd. Salut, salut, gata. Gata, mă,